S-a stricat ceva la Webasto și a trebuit să dea jos ceva pe acolo, să repare. Ori n-am GPS, ori am luat pe altă cale. Temperatura motorului cam urcă pe aici, se bălângă destul de bine remorca. El n-avea troliu, e foarte accidentat aici drumul. Momentan aștept să vină colegul. Dusterul este pregătit de drum, așa sunt și eu. Urmează o mică aventură off-road. Sunt foarte curios ce îmi rezervă această zi. Înainte de a intra pe traseu, vreau să specific că Dusterul este stock, cauciucurile all season. Pe telefon am descărcat un traseu GPX și urmăresc pe o aplicație, pe Osman. Aici ai floare la ureche drumul. Momentan aștept să vină colegul. El mai greu vine cu autorulota. Se pare că acum suntem 3. A mai venit cineva din spate, s-a alăturat la convoi. Zicea salvamontul că undeva o să fie în pădure o poartă care trebuie deschisă, închisă pentru animale să nu iasă din pădure. Salvamontul tot cu un Duster era și nu avea nimic special. El nu avea troliu. Aici este ieșirea din pădure despre care zicea. Poarta este deschisă momentan. Ar fi bine ca ultimul să-l închidă. Suntem la înălțime. Peisajul este absolut uimitor. Până acum a fost ok și drumul. Azi avem cu noi, pe lângă mașina din Buzău, avem o familie de polonezi. Mi s-a stricat ceva la Webasto și a trebuit să dea jos ceva pe acolo, să repare. Eu cred că majoritatea drumului și un 2x4 se descurcă. Depinde de șofer, depinde de vreme, de ce cauciucuri are. Traseul seamănă foarte mult ca și dificultate cu Ipsarionul. Puteți să vedeți video pe canal, să verific și situația cu harta. Timpul nu-i bine. Să vedem care este treaba aici. Ori n-am GPS, ori am luat-o pe altă cale. Hai să aștept pe colegi. Ies la munte, are acum și un website, ieslamunte.ro. Aici puteți să găsiți informații despre locațiile pe care le-am vizitat în videouri. Găsiți informații despre echipamentul pe care îl folosesc și anumite proiecte pe care le-am construit pentru overlanding. Puteți și voi să copiați planurile și vă faceți singur proiectele. 1 hour later.
Poate vă întrebați cum am ajuns să fiu ultimul. Am fost primul. La un moment dat am deviat de la traseu, cam 100 de metri, și toți ceilalți s-au luat după mine. A trebuit să întorc și întoarcerea a fost pe un loc foarte îngust. La un moment dat n-am avut tracțiune, o roată aveam în aer, era în jnepeniș cum ar veni, și m-a ajutat colegul din față, împins un pic, eu am fost la volan. După aia a venit o altă mașină din sensul opus, din nou trebuit să dau înapoi vreo 50 de metri ca să găsim un loc unde să poată trece, și au trecut. Acum am revenit cu toții pe traseu. Suntem aici, deja urcăm ultima parte din traseu. Important e că bine, cu puțin de ajutor se rezolvă orice. Este ora 6:20. Nu știu cum a oprit cu autorulota aia, dar cred că a fost o misiune foarte dificilă să întorci aici sus. Dacă, nu știu, dacă nu te-ai cuplat și o întors prima dată mașina, habar n-am. Am avut mai devreme o chestie cu temperatura motorului, cam urcă pe aici. Am avut ceva probleme în trecut și nu știu dacă s-au rezolvat în totalitate. Ne apropiem de punctul de belvedere cu lacul Vidra. Cred că deja puteți să vedeți și pe camera de sus, de pe mașină, peisajul cu Vidra. Ora este 6:30. Să-mi verific un pic consumul. 20 de litri. Bine, nu a fost off-road. Mai am 30 de litri în rezervor, ceea ce e numai bine. Cred că la Petroșani e cel mai aproape unde pot să mai bag. Niște pietre aici. Se bălângă destul de bine remorca. E pregătită de 4x4. Văd că o tras din nou la stânga, nu știu ce vrea. Cred că vrea să mă duc în față. Așa ceva, nu știu. Să vedem. O porțiune mai tehnică. Așa. Nu știu cât de mult se vede, cât de mult vedeți din drum. Se cam chinuie cu remorca. De când fac overlanding am avut doar 2 experiențe cu polonezii și până acum au fost experiențe bune. Sunt oameni ospitalieri de treabă, prietenoși.
Omul ăsta i-a ajutat și pe cel din fața mea și pe mine m-a ajutat la întoarcerea mașinii. Aproape că deja cere a doua. E că o să-i și dau imediat dacă nu se înrăutățește drumul. Mulțumesc! Aici destul de nașpa cu ravenele astea. Este ora 7 seara și nu știu dacă are rost să mai cobor pe Transalpina la ora asta. Mă bate gândul să rămân și eu sus. Oricum nu-i niciun stres. Bună! Mai sunt și caprele astea pe drum, lângă faptul că și așa e așa cum e și trebuie să filtrez, mai filtrez și pe ei. Sunt faine culorile la ora asta. Mă bucur într-un fel că e seară, că e după ora 7. Aici au parcat polonezul nostru. Să vedem ce facem noi. Rămânem și noi aici sau nu. Pare în drumul aici. Nu mă duc nici mai departe, că n-are rost la ora asta. Situația actuală. Suntem parcați pentru noapte. Am decis împreună să rămânem aici. Nu are rost să gonim în jos. La 8 seara se închide și Transalpina. Peisajul e frumos. Bine, prieteni, mi-am pregătit aici ceva de mâncare. Acum mănânc. Mașina deja e pregătită pentru culcare. N-am mai filmat că am mai stat de vorbă cu vecinii. Așa că
Ne vedem dimineața. Neața bună, prieteni! Este a treia zi de overlanding și începem aventura. Bye! Continuăm overlanding-ul. Așa a început aventura, după cum vedeți, ravene, e foarte accidentat aici drumul. Am crezut că am terminat cu traseul tehnic, dar se pare că nu. Puteți vedea în față, spre stânga, Munții Parâng. Încet, încet ne apropiem de capătul traseului. De aici traseul deja e ca în palmă, cred că și un Logan se descurcă. E plin cu rulote aici. Cu benzina stăm bine, consumul instant e 14 litri pe traseul ăsta de benzină, pe Duster 1. Mă bucur că ne-am întâlnit, drum bun mai departe, distracție pe Transapuseni. Da, da. Succes! Salut! Cam asta a fost aventura noastră pe Strategica, dragi prieteni. În spatele meu puteți să vedeți Munții Parâng. La dreapta mea deja începe asfaltul, Transalpina. Eu sper că v-a plăcut acest video, această aventură. Nu uitați să dați un like, să vă abonați pe canal și ne vedem într-un alt video. Pa, pa!